Deci azi în 21/8, da? Stimulare. Stimulăm iarnă. Roiul de mai pentru data de 22/8, da? Bun. Hai să începem cu asta. Rama asta am băgat-o pe data de 9/8. Rama la plătit, e ramă de 3 sferturi. Asta e pusă în compensare. Sunt și cele de aici, dar aici aceeași poveste. Rame puse și pe alta. E lucrată o parte. Se zrame pe asta e rama care am extras. Jos e mai... Da, jos am lucrat-o. Asta a fost ramă pusă de mine. 3 secole. Ușor mi-a transformat. Da, sau căptușet. Căpăcit mere sus. pus miere.
Deci 2, 4, 6, 8. Deci 2, 4, 6, 8, 10 ramuri, da? Asta e 10 ramuri, 10 ramuri pe care o să urmeze. Mașina. Deci, aici avem puiet căpăcit. Da, avem și puiet de pus. Semn că a trecut matca pe aici. Probabil că o să găsim matca pe rama asta. Uite, aici avem puiet. Asta e lucrată foarte bine. După cum se vede. Da? Lucrată foarte bine. Aici a pus mâncare. Asta e ramă bună pentru iernat și este a 8-a ramă. Da? Deci a 8-a ramă. Bun. Este o oată mare. Este o oată care observe pe fundul celurilor. Zic că o scamă la așa. Uite. Poți, da? Schimba masca. E posibil dacă e o mască puturoasă și asta se poate schimba, dar bine că, uite, aici avem pastură, da? Și asta. Noi ar fi trebuit să dăm asta un pic mai la exterior. Care e pastura? Pastura este aici. Este aici, da? Vezi? Celulele alea, uite, culoare galben, galben spre alb. Aici și spre portocaliu. Da? Bun. Rama asta.
deocamdată. Aici avem cuiet, observ, da? Avem cuiet, e 3 seturi de rama, deci corespunzător. Observ? Deci avem 3 seturi de rama, și depus între 6 și necopăcit. Avem albunițe mult. Deci semn că